Haide întâi să confirmăm, dacă e de confirmat, faptul că vei antrena Universitatea Cluj în sezonul următor. A fost vorba și de o prelungire de contract pe două sezoane? Nu, eu aveam contract pe 2 ani. Deci încă mai aveai, încă 2 ani de contract. Încă un an. Încă... Eu mai aveam încă un an. Deci, când și a rămas așa? Am venit, dar a rămas neschimbat contractul. Da. Am înțeles. Practic a fost o... S-a confirmat că mai am încă un an de contract și că nu se pune problemă să rezidem contractul. În această discuție în care s-a confirmat, ai fost întrebat, dar de ce ai zis, că ai auzit și tu, că am vorbit cu Șumodic, că ați mai discutat subiectul? Da, am discutat, am clarificat niște lucruri, mi-am spus ofurile mele, cum văd eu lucrurile, ce trebuie făcut și să analizeze foarte bine situația, iar dacă consideră că există o altă persoană mai potrivită, eu mă retrag, nu e nicio problemă. Și nu s-a pus problema în discuția respectivă, ca eu să fiu demis sau să renunț la serviciu. Deci se mai întâmplă, domnul Sabău, să aveți surse și mai puțin credibile, că ați tot amintit. Nu știu dacă erau mai puțin credibile. Cred că adevărul e undeva la mijloc. Lasă-mă să spun eu și tu spui da sau nu. Da. Faptul că cineva a vorbit despre aducerea lui Șumodică, eu cred că este adevărat, așa cum ai auzit și tu. Doar că, oficial, niciunul din oficialii clubului n-a stat de vorbă cu Șumodică. Nu, eu cred că domnul președinte Radu Constantea nu cunoștea aceste lucruri. Mai sunt tot felul de oameni, așa cum se întâmplă și în fotbal, care fac anumite propuneri, sunt impresari, anumiți directori sportivi, așa se întâmplă și e normal, firesc. Deci sursele nu erau avizate, dar a existat povestea asta. Dar... Au fost, dar nu, repet, încă o dată nu a fost sau n-au fost discuții purtate cu președintele clubului Radu Constantea. Da. Asta am vrut să spun și eu puțin. Ai fost întrebat că mai e și partea a doua în povestea asta și legat de aducerea unui președinte, cum ar fi Dani Coman, de exemplu? Asta nu, nu, absolut nimic. Despre asta nu s-a discutat. Nu, n-am discutat problema asta. Bun. Spui că... Dar i-am lăsat să aleagă, să gândească foarte bine și dacă ei nu sunt convins 100%, nu-i bine să mergem înainte, pentru că așteaptă un campionat destul de dificil. Următorul trebuie reconstruită echipa, trebuie luată de la început, că și nici pentru mine n-a fost destul de ușor situația, mai ales în care am venit și anul ăsta și anul trecut, știți foarte bine, nu mi-a fost ușor. Am venit la jumatea campionatului, echipa era în penultima, antipenultima, anul acesta am venit după 6 etape, avea doar 6 puncte. Da. Deci nu a fost nici pentru mine o situație. Și le-am explicat, să fie foarte sincer, corect, că nu e nicio problemă, nu mă supăr, asta e viața antrenorului, dar ei trebuie să fie foarte convinși atunci când iau această decizie. Așa e corect. Bun, și... spuneai puțin mai devreme că ți-ai exprimat un punct de vedere despre ce trebuie făcut. Ei, cei din conducere, au aflat cam cum vezi tu lucrurile pentru sezonul viitor. Au rămas convinși 100% că ești omul potrivit? Că așa trebuie să facă? Da. Bun, tu ești convins 100%? Și clar, ce s-a întâmplat și discuțiile, eu cred că suntem pe plus. Suntem pe plus. Au fost, sigur, acele momente în care începe un nou campionat cu pregătirea de iarnă, sigur, s-au făcut niște greșeli, niște achiziții, jucătorii care au venit, niciunul dintre ei n-au jucat la echipele lor de club, unii după o perioadă scurtă, după ce au intrat, au forțat, s-au accidentat. Deci a fost o situație care, sigur, trebuie analizată mult mai profund, mult mai atent. Unele achiziții au fost greșite, asta e realitatea, unii nu s-au adaptat. Stilul meu de joc, felul meu de a fi. Dar aici ai avut vreun cuvânt de spus la achiziții? Da, noi am discutat împreună, sigur. Păi nu mă refer acum, în iarnă, de exemplu. Da, în iarnă, sigur că da. Da, deci împreună, dar o parte din asumare... Se potrivesc. Unii jucători sunt luați, știți cum e, sunt luați, recomandați, ne uităm, analizăm pe video și când vine la fața locului, nu întotdeauna cele... Există un obiectiv nou, Neluțu, pentru sezonul viitor? Pe acum depinde cât jucător rămân, pentru că cât aduci. Ca să ai un obiectiv mult mai îndrăzneț, trebuie să ai o echipă formată deja, să aduci 2-3 jucători. Vă dați seama? Corect. Și un buget de achiziții există? Omogenitate,
Noi nu aducem jucători pe care să plătim anumite sume, dar avem niște contracte destul de bune pentru Liga 1, zic eu. Există stabilitate financiară, ceea ce este un oraș super, stadion, stabilitate la nivel de financiar, zic eu, și contează foarte, foarte mult. Dar noi nu avem buget în care să plătim, știu, niște sume pe jucători. Aducem jucători care sunt liberi de contract sau jucători care, sigur, pe care nu plătim sume de bani. Politic ar putea fi o țintă pentru tine? Cum? Politic de la Dinamo ar putea fi o țintă pentru... Noi n-am discutat de așa ceva. N-am discutat și nici nu mi s-a propus și nici nu cred că în momentul de față, în ce situație se află Dinamo, să discut despre un jucător de la Dinamo. Deci noi. Bun, dar ați discutat despre alte ținte? Da, am discutat, se discută în continuare, dar încă trebuie să termine campionatul. E foarte greu, depind aceste achiziții și de, sigur, dacă acum e clar că înțelegeți că sunt și jucători care încă sunt în curs acolo pentru retrogradare și încă nu pot să iei legătura, nu pot să discut, nu se pot da niște răspunsuri. Despre jucători la care să renunți, ai discutat punctual? Da, așa este. Și în principiu bănuiesc că oamenii sunt de acord cu viziunea ta. Păi a fost o condiție ca eu să am ultimul cuvânt sau primul cuvânt. Adică ce eu să decid cine pleacă, cine rămâne. Eu cred că îmi se pare o chestiune normală, dar sigur luată o decizie, adică că am și eu argumentele mele, adică nu așa că vreau eu și de fapt n-am niciun argument, doar că pentru că nu mi-e simpatic cineva, sigur nu se întâmplă acest lucru, că îmi vreau binele mie în primul rând. După ratarea la mustață, să zicem așa, play-off-ului, a existat și în discursul tău, dar și în rezultate, o dezamăgire și te-ai exprimat, mă rog, diplomatic, dar ai spus ce ai avut de spus, în sensul că erai dezamăgit de unii dintre jucători. Probabil că vei renunța la unii dintre ei, dintre aceștia care te-au dezamăgit. Crezi că cu achizițiile propuse se poate ataca play-off-ul în sezonul viitor? Depinde ce jucători. Ce jucători vor veni. Da. Dacă și vin 80% din cei pe care ți-ai propus... Relațiile, e foarte important să se completeze, să aibă calități. Acești jucători la echipele de club să fi jucat. Asta ne-am propus în ultimii 2 ani de zile, acest jucător să fi fost titular, jucător titular. Adică pentru, poți să aduci jucători de la echipele din play-off care n-au jucat, sigur, sunt și excepții. Să-i aduci niște jucători care n-au jucat la echipele lor. Înseamnă că au avut anumite probleme. Au, sigur, n-au fost potriviți pentru ceea ce cerea antrenorul respectiv. Iar tu să aduci anumiti jucători care n-au jucat acolo și să vrei să joci în play-off. Cred că ca să formezi un lot, cu cine te lupți până la urmă? Cu ce echipe te lupți pentru play-off? Niște echipe care au totuși un buget mult mai mare decât Cluj. Ne gândim la Sepsi, ne gândim la Faru, ne gândim la Rapid. Exact, cele care au fost în play-off și care au fost și în sezonul trecut. Că tot exact, și experiența care au, la fel, vedem lotul pe care l-au la dispoziție, sunt cam aceiași jucători, contează foarte mult să existe această omogenitate. Nu ușor să-i pui pe jucători, să aduci acum 15 jucători și să formezi rapid un grup, o echipă, să se cunoască. Ai pronunțat 15, chiar te gândești spre 15 să aduci? Nu, mai ziceam să aduci 15 jucători, că dacă aduci 15 jucători, cum să-i pui să joci în play-off, adică să-ți fixezi un alt obiectiv. Eu cred că a fost, sigur, cu mici excepții, sigur, un campionat reușit. Am fost la un moment dat și pe locul 5, am fost la un punct să jucăm în play-off. E adevărat că a depins de noi. Am ratat la Mustață să jucăm finala, jucând, zic eu, bine și meciul de cupă. Au fost niște momente care un pic ne-au descurajat. Un pic ne-a făcut să ne pierdem încrederea. Existat așa o stare de nemulțumire, de supărare, de dezamăgire, dar n-a fost ușor de gestionat în momentul respectiv. Te așteptai ca în această perioadă în care, mă rog, au fost și discuțiile de la Cluj cu zvonuri că se vorbește că nu știu ce, și în această perioadă care a coincis cu o perioadă destul de vie, mă rog, destul de tumultoasă și pentru Rapid. Te așteptai ca numele tău să se vehiculeze ca o posibilă soluție pentru Rapid? Nu mă așteptam.
Păi de ce? Pentru că nu mă așteptam. Da. Există posibilitatea ca și nume... Te-am încuiat. Poftim? Da. Da. Hai că astea încuiem și noi. Dar ai fi refuzat sau ai fi acceptat o ofertă de la Rapid? No, prima condiție era și dorința mea este să continui munca la Cluj. Deci ce îmi doresc foarte mult. Să încep eu de la zero și cu pregătirea, să facem împreună achizițiile, să greșim, asta ne dorim, să greșim cât mai puțin posibil anul acesta. Și am ambiția mea și sper să scot această echipă din anonimat, să o duc mai sus. Și plăcerea, vreau să văd echipa asta că joacă fotbal, se bucură jucătorii de fotbal. Avem o, cum să spun eu, o identitate, deci asta îmi doresc foarte mult, este ambiția mea personală, dacă vreți să o luați așa. Cei mai importanți jucători ca nume în echipa Universității Cluj, cred că suntem de acord, sunt Nistor și Kipciu. Este posibil ca să te desparți de ei și de ei? Sau? Nu discutăm de așa ceva. Nistor a fost cel mai bun an al carierei lui, pe o perioadă grea, știți foarte bine ce a însemnat Craiova pentru el, a fost ales jucătorul turului de campionat, Alex Kipciu a fost la fel ales jucătorul și chiar acolo, aproape de echipa națională, a fost jucător foarte, foarte important. Noi nu sunt printre cei care să te fi dezamăgit. Nu se pune, nu se pune problema ca ei să dezamăgească. Sigur, în ultima perioadă nu vorbim doar de ei. Așteptările sunt de la ei pentru că ei au fost unii dintre cei mai importanti jucători. Atunci când, sigur, randamentul lor nu este la cel mai înalt nivel, e clar că toată responsabilitatea este pe ei și ei înțeleg și știu lucrul acesta. Pentru că atunci când au jucat foarte bine, ei au fost lăudați, apreciați, de la ei s-a cerut foarte, foarte mult și firesc și normal, atunci când lucrurile nu funcționează, de ei să fie. Așa am fost și eu când eram la Rapid, când m-am întors în Italia, când echipa nu funcționa, cine era vinovat sau bău, dacă lucrurile nu meargă. Pentru că așa sunt pretențiile, așteptările de la jucătorii cei mai importanți. Cum ți s-a părut semifinala?